Da, mi-am intrat pe server, ești prost? Păi cred că începe alt meci, nu? Uite că zice, uite, vot în dreapta. Dă-i să vadă băieții scena, că... Eu... Gene, unde am intrat? Oh, not Nu music. știu, bă. Come on. That was cringe, please. I uploaded this. Of course it's gonna get heard. Și unde am intrat cu aia? Dă-te în pula mea. La mama, nu știu unde sunt. Mamă, ce... Necto is commanding ăsta, Necto. La tine cine e? Auzi, mă, sunt la terorist să moară mama dacă te mint cu aia. Mamă, ce Auzi. sensibilitate am să-mi bap. Stai așa puțin settings. Allahu Akbar. Unde vorbesc, mă? Unde vorbesc, mă? Unde dau, mă? Hello? Am făcut ceva. Allahu Akbar. Allahu Allahu Akbar. Blood better lag. Nici nu, păi, tu poți să urci în mașini? Nu știu-mi bag pula cu aia. Nu ce să mă urc în mașini cu aia și nu merg. Wow. Stă grămădit între ăștia în pula mea aici, grămădit. Unde ești, mă? Unde Vezi, ești? mă, eu ți-am zis, sunt în aia la noi, dar nu știu Ține. cum schimb asta. I wanna go with Allahu Akbar! Și acum ce fac cu aia? Trebuie să așteptăm să treacă timpul ăla de sus de Da, acolo. păi mai stau în sunt 50 mașină în secunde. pula mea, n-aș joc futu-ți morții, mă. Eu te-l pe ăla în față la mașină cu aia. A coborât unul cu aia. Hai, urcă tu cu aia. Păi, auzi, bă, că suntem în de-astea diferite. Că n-am reușit să-mi schimb echipa. Și nu cred că am cum să o schimb. Că nu văd aici să dau switch team sau ceva. No, no, we don't want to donate. No, we have no money. Dar deci nu cum Sorry. e acum și aia e. No, no. Oh god. Că nu văd We aici got nimic enough de of să this schimb cleaning. echipa. Yeah, go away. We got no change. Celul ăla că n-are Get out bani of azi. the way. So we're gonna drive there and do big boom and we're gonna die. Yaman for our family. Yalla. Allahu Akbar, man. Eu desconcerc. Allahu Akbar! Mă aud, mă aud. Mamă, ultimii rupți sunt aici să-mi bag... Să vă bag pula în gât de rupți. Hai de pula mea. Acum de sus tot grâu. Stai, băi, că sunt în bază.
am vrut și eu plecă de doar. Nu înțeleg nimic cu aia. Someone get in. Că nu înțeleg nimic. Bă, sunt ai mei, v-am mâncat. Vai de pula mea, ce distrus sunt. Erau ai mei, păi dar nu arată lumea. Bă, ăștia ai mei, mă? Da, mai asta te că tu ești cu teroriștii. Sunt obiective de-astea care cred că trebuie să le facem. Că văd pe hartă, pe nu știu. Sunt ceva obiective. Ma. Thank you, bro. Thank you. Be careful. Grenade. Allahu Akbar! Grenade. Shooting. Stop shooting. Hold on. Let's go. Come on, follow me. Americans. Americans. Okay, let's go. Yeah. Get up, you're crouched. Yeah, let's go. Wait, hold on. Smoke the road, smoke the road. Americans. Nice one. Right, on the right, on the right. No problem. Allahu Akbar! Are you here, brother? Nice one. They are next to us on the field. Let's push. No problem, no problem. Gata, mă, rețetă și timul. Allahu Akbar! Meet them on the right. Okay, follow me. No problem. Where are you? Forward. Oh. You see me? Let's go. Yeah. Let's go, brother. Stay here and protect. Allahu Akbar! Where are you, my brother? Medic! Help me! Medic! Ah! Imogen, help me! Bă,
ce morți să Mama. Hai mă, să o luăm de la început.